Pentru 2023, plafoanele se calculează la salariul minim brut stabilit, 3.000 de lei, 6 salarii, avem un plafon de 11.000 de lei și baza de calcul este aceeași, CAS datorat 1.800 de lei, plafonul de 12 salarii CASS datorat 3.600 de lei, plafonul de 24 de salarii CASS datorat 7.200 de lei. Pentru 2024, cum vă spuneam mai devreme, lucrurile s-au complicat, sunt acele categorii de venituri care se cumulau de la litera B la litera H din codul fiscal, enumerate mai devreme, se împart în două categorii mai mici și stabilim CASS separat pentru fiecare în parte. Prima categorie, venituri în activități independente și venituri în activitate sportivă, CASS, adică sănătatea, contribuția de sănătate, se calculează la venitul net realizat. Baza de calcul este venitul net realizat, care nu poate fi mai mare de 60 de salarii minime pe economie. Pentru 2024, 60 de salarii minime pe economie înseamnă 198.000 de lei. Prin urmare, dacă obții un venit mai mare de 198.000 de lei, datorezi CASS plafonat la valoarea de 19.800 de lei. Pentru celelalte categorii de venituri, de la litera C la litera H, le-am spus mai devreme, cedarea folosinței bunurilor, investiții, alte surse, silvicultură, piscicultură, agricultură și așa mai departe, au rămas aceleași plafoane de 6, 12, 24 de salarii. Dacă obținem venituri peste plafon din această categorie, atunci datorăm separat CASS, calculat la plafonul pe care îl depășim, 6, 12, 24 de salarii.